Salut și bine ați venit la un nou videoclip, ultimul din seria de vloguri din Oregon, Statele Unite. În această parte a călătoriei noastre ne-am îndepărtat de coastă și am mers să explorăm pădurile temperat umede nord-americane și multitudinea de cascade pe care această zonă o cuprinde. Haideți alături de mine, în mijlocul acestor păduri, să vedem ce este de fotografiat. Bine v-am găsit din nou, de data asta, din undeva mai aproape de inima Oregonului. Suntem undeva pe la poalele lui Mount Hood, într-o zonă incredibil de umedă, lucru care face posibil existența unor habitate și păduri de genul celeia în care mă aflu eu acum. Uitați doar ce am exact în jurul meu. Tot așa un mix de secoia și alte tipuri de conifere, presărate cu aici colo câte un mic foios care în prezent se colorează în galben și pe sub toate o imensitate de mușchi și ferigi. Este din nou un peisaj aproape ireal, foarte, foarte asemănător cumva cu Redwoods din California, din nordul Californiei mai exact. O zonă în care e incredibil de frumos să petreci timp și totodată destul de dificil să-și faci poze. În prezent, am aici, aproape de cărarea noastră, aparatul meu, Sony A7R5, cu aceeași obiectiv ultra-wide pe care l-am folosit și în prima săptămână a turului nostru din Oregon, respectiv Samyang 14-24. Îl folosesc aici, într-un setting destul de wide, ca să arăt anvergura pădurii, să cuprind cât mai mulți dintre acești copaci absolut superbi, acoperiți aproape integral de mușchi. Și folosesc o diafragmă mică, f între 11 și 14, ca să am o profunzime cap-coadă a întreg peisajului meu. Pe lângă asta folosesc și un filtru de polarizare de la Nisi în prezent, pe care l-am setat în așa fel încât să-mi taie toate reflexiile de pe toate frunzele și ferigile de aici, pentru că afară în prezent plouă puțin și tot acel luciu este extrem, extrem de proeminent. O să mă mai învârt încă mult și bine probabil pe aici, iar dacă o să-mi iasă câteva cadre faine, o să vi le arăt acum. Am venit puțin într-un alt loc și mi-am găsit un alt cadru, cred că poate chiar un pic mai bun decât primul, sper. Sunt aici într-o zonă relativ precară, ca poziție, din două puncte de vedere. Nu mai pot să mă duc mai în spate din cauza acestui muștean mare. Și în al doilea rând, trepiedul meu, nu știu ce măsură se va vedea aici, stă pe o suprafață destul de moale, care e de regulă un lucru bun, pentru că ea induce mici vibrații de fiecare dată când eu pășesc sau când orice altceva se poate mișca. Ori exact pe motivul ăsta mi-am pus un timer de data asta de 5 secunde la declanșator, ca orice vibrație mică provocată de apăsare butonului de către degetul meu să se estompeze până când efectiv începe momentul expunerii în sine. Acum, legat de poza mea, stați să vă întorc și să vă arăt. Am așa o serie de crengi care vin atât din partea asta, stângă, cât și din partea dreaptă, care toate îmi duc privirea spre centru, unde sunt în prezent o serie de bușteni căzuți, acoperiți complet de ferici și mușchi, și câțiva copaci mari și falnici care se duc frumos spre cer, acoperiți integral la rândul lor de mușchi. Evident, porțiunea asta eu nu o voi avea în cadru, ci în sine încadrarea mea este ceva de genul acesta și, desigur, ISO cât mai mic, ca să am claritatea cât mai mare a întregului cadru, și f14 ca să am profunzime de la primele crengi, de aici din lateral, până în distanță.
Aveam să hoinărim destul de mult prin aceste păduri și cred că nu greșesc când spun că atât eu, cât și fiecare participant la această tură foto, eram fascinați de natura din jurul nostru. Cum ne-a plăcut atât de mult, trebuia să mai facem mai multe vizite, așa că o altă dimineață de vreme, o altă sesiune de fotografie în frumoasele păduri ale Oregonului. Soarele a răsărit de vreo cam o oră. Noi, în schimb, aici suntem pe o vale destul de îngustă. În spatele meu, dacă vă rotesc, așa o să vedeți că deja pe versantul de acolo dă lumina. Afară este senin și cum a plouat 2 zile întregi, este foarte, foarte multă umiditate. Așa că speranța mea pentru dimineața asta este că aici, în zona din spatele meu, unde avem din nou droaie de ferici, după cum vedeți, mult mușchi, mulți copaci mari, să dea lumina în momentul în care trece de dealul din spatele meu și poate să iasă un pic de ceață și cu niște raze din acelea prin crengile copacilor să lumineze un pic peisajul din spatele meu. Folosesc același setup Sony A7R5 cu Samyang 1424 și trag pe cât posibil cadre largi să vedem dacă o să-și iasă în momentul în care dă lumina directă pe zona asta de aici din fața mea unde avem ca un fel de mini-luminiș și încerc cu acel ultra-wide să surprind întreaga anvergură a pădurii. Acum mai avem un pic de așteptat, așa că țineți în pumni. Acum cât despre setările aparatului meu, ele stau în felul următor. Sunt pe prioritate de diafragmă, deci pe Aperture Priority. F11 ca să am o profunzime sharp din prim plan până la copacii aia din zare. ISO 100 pentru că sunt pe trepied și nu mă grăbesc să trag nimic, lucrurile nu se mișcă în cadru, deci am nevoie de o imagine cât se poate de clară și subexpun cu, mi se pare, 0,7 stopuri imaginea mea, ca nu cumva să am, în momentul în care va da lumina, acele zone supraexpuse în cadru. În felul ăsta îmi protejez acele zone de supraexpunere și fiind ISO 100 am suficient de mult loc să recuperez detalii din shadows dacă cumva văd că anumite zone sunt subexpuse. Ei bine, n-am avut noroc cu ceață și cu raze de lumină. Se pare că de fiecare dată când spun de dinainte ce-mi doresc să se întâmplă, cobesc. Poate că ar trebui să răgândesc un pic vlogurile astea. În fine. Asta nu m-a oprit să explorez mai mult aceste păduri, iar după ce ne-am mutat prin alte locuri, am găsit și alte tipuri de copaci care erau chiar în mijlocul schimbării de culori de toamnă. Un prilej excelent pentru abordări diferite și experimentări din punct de vedere fotografic. Am vizitat și 2 cascade superbe, Multnomah Falls și Ramona Falls. Dacă prima ne-a întâmpinat cu ploaie abundentă și mulțimi de oameni, motiv pentru care n-am stat prea mult, am făcut doar vreo 2 poze și am zbuit-o de acolo, la a doua nu am avut deloc mulțimi. A fost doar ploaie. Totuși, nu ne-am speriat și am făcut hike-ul până acolo și înapoi super încântați. Întreaga Dumnezeu a fost de circa 11-12 km, ceea ce nu sună mult, dar când ești fotograf și vrei să te oprești la tot pasul și să te bucuri și să pozezi natura din jurul tău, știm cu toții cum imediat zboară orele. Ori, exact din cauza asta, plus, desigur, cea a vremii nu tocmai ideale, nu am înregistrat prea multe chestii acolo. Am făcut, în schimb, niște fotografii cu care sunt chiar mulțumit, iar în una dintre ele m-am inclus din nou și pe mine pentru a avea o scală mai clară asupra înălțimii cascadei. Pe lângă toate acestea, în ultima zi completă a noastră acolo, am făcut încă o scurtă plimbare faină. Am coborât printr-o pădure, am ajuns la o vale de râu care pe alocuri semăna cu un mic canion,
pe marginea căreia am mers încă puțin și am ajuns la obiectivul nostru aici. Și am ajuns la ultimul punct din tura noastră foto din Oregon. Frumoasa Abiqua Falls. Una dintre cele mai frumoase cascade a acestui stat american și una la care țineam neapărat să venim, în special pe o zi atât de frumoasă ca astăzi. Avem soarele exact deasupra cascadei, care bate câteodată și face niște raze exact deasupra șuvoiului de apă și un perete întreg de coloane de bazalt fix în spatele cascadei, cu un pic de reflexie în partea de jos, aici colo cu câte un element luminat de soare. Ce poate fi mai frumos de atât? Urmează desigur să mai fac multe poze pe aici, atât cu ultra-wide-ul Samyang 14-24, cât și cu telefotoul cu care o să mă mai apropii pentru mai multe detalii. Aveam să fac mai multe imagini care să-mi placă aici, atât wide cât și detaliu, unele cu expuneri mai scurte, iar altele mai lungi făcute cu filtre ND. Mi-a plăcut să mă joc cu diferite amorse sau să introduc și alte elemente în cadru în afară de cascada propriu-zisă. Ocazional am mai intrat și eu în cadru pentru o perspectivă umană, în ghilimele, a întregului peisaj. Per total, Oregon a avut de toate. A fost un succesor foarte bun pentru California, Arizona și Utah, celelalte destinații pe care le-am fotografiat în Statele Unite ale Americii. Acum rămâne doar să vedem ce urmează. O destinație nouă sau o revenire la careva dintre cele vizitate deja și care ne-au intrat în suflet. Așa cum am mai spus și la celelalte părți ale acestui vlog, dacă vă place acest tip de storytelling și vreți să mă vedeți mai mult pe mine în teren, aș aprecia orice like și subscribe și chiar mi-aș dori să știu în comentarii dacă doriți să insist mai mult pe o anumită parte a fotografiei de natură atunci când filmez acolo în momentul respectiv. Mulțumesc anticipat și keep in touch!